lapte albastru, premiera. Laptele albastru. Ia uitați-vă și voi. Laptele albastru. Ceea ce așteptam cu toții. Uitați-vă și voi la textură. Și cuchiul e bun, vă reamintesc. Nu avea lucerea rău, așa că am luat din astea. Nu la fel de bune ca alea de Oreo, dar sunt foarte bune și astea.